Salut, eu sunt Bogdan și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi facem partea a doua din Battle Flip timp de o zi întreagă. Stai să arăt la lume câte ora. Se vede? Da, 10.38, da? 10.38. Bun, probabil cu toții știți regulile, pentru că clipul acela a făcut 1.000.000 de vizualizări și peste 40.000 de like-uri. Sper să facă și ăsta mai mult de 40.000 de like-uri. Timp de o zi întreagă, Alex e cu mine aici, are voie să-mi zică de fiecare dată când el are chef, fă battle flip, iar eu va trebui să fac cu tot ce am în mână în ziua asta, cu orice, absolut top, orice. Am nevoie să refuz de 3 ore, atât. 3 refuzuri, atât am voie. Și practic cam asta o să fie, un daily vlog cu battle flip în el și el când are chef poate să zică fă battle flip și eu va trebui să fac. Am doar o singură încercare, nu? Doar o singură încercare și da, dacă eu pun din prima acel obiect sau ce am în mână, el va trebui să-mi dea mie 10 lei pentru fiecare obiect pus. Dar iar pierde o bani? Dar din prima pus. După cum puteți vedea, ninge, e frumos afară. Winter battle flip. Da, așa că să înceapă ziua, să vedem ce facem astăzi. Știu doar atât că trebuie să mă duc să mă tund, în rest nu știu ce fac. Vedem pe parcurs. Alex are de acum camera în mână și îmi controlează viața, ca să zic așa. Azi ești la mâna mea, exact ce-mi place mie, chiar dacă va trebui să pierd bani, că ai o leacă de experiență în a pune obiecte din prima, dar asta e, să merită. Nu să știi ce folosesc astăzi. Deci am 3 refuzuri, dacă pun din prima, câștig 10 lei. Să înceapă ziua cu battle flip. Ce-ai luat? Da, mă, da. Mă spun tu, da, când ajung. A sunat ăsta. A început nebunia, ia gata. Fă battle flip cu aia de lapte. Cu ăsta? Da. Aici te ajut? În mijloc aici. În mijloc? În mijloc șosele, ia. Fail, băieții. Care ratată, asta este. Am scăpat de a-i da bani. Am zis că-l scăp, iată, am zis că-l scăp și faci battle flip cu el direct, știi? Te dă să mănânci și fă battle flip înainte, după aia mănânci. Mamă, băi! Faci battle flip, după aia mănânci de el. Păi și cu ce să fac? Cu castronul! Ai uitat că ultima oară ai pus sarmale? Ăla cu sarmale ai pus perfect? Și cum să fac? Dar stai măcar să iau o gură așa de... Hai, permite-mi să iau o gură, băieții! Măcar o gură așa, știi? Am carmica, când m-am trezit. Și acum fac așa cu ele? Da. Și ce ar trebui, să nu cadă deloc lapte cu cereale? Da. Dacă îl învârți în deajuns de tare, posibil să nu cadă. Nu există. Fii atent, poate să cadă cerealele cu laptele, dar să rămână castron așa în picioare. Da, 60 lei. Da. 60 lei. Da. Așa merge. Gata. Da. De la mine. Intră fularul în cereale, da, băieții. Da, păi eu zic să-l mănânci pe tot, așa, și după aia să faci, nu? Păi de aici. Trebuie să mă luăm mai în spate. Vreau să mă stropești tot la asta? Ia uite, uite. Aaa, stai, te-a ajutat manta. Nu mă interesează. Vino mai acolo. Uite, uite, mă, cu numai la uite cu ce. S-a pus frumos, da? Faaa. La băiat primit 10 lei produs. Ia că n-am cum cu o mână. Așa. Oh, văd că ai și bani, te-ai pregătit? Am venit pregătit, frate, dacă tot. Primi 10 lei, da? Pe ziua de astăzi. Eu speram să nu pierd niciun bani, da? Aici, la buzunar. Stai aici, nu mai veni după mine nicăieri că vreau să mănânc. După, am luat și 10 lei și mănâncă și câinele. Deci, e ok, nu? Da. Pune astea așa, îmi dai bani, da? Da. Asta? Da. Da-ți când am curaj. Așa una. Și cealaltă. Da, am scăpat. După ce scoți banii, faci battle flip cu portofelul. Trebuie să cadă în picioare, chiar dacă se vede. Dacă se vede, auzi. Dacă se deschide. Înțelegi? Poți bani pentru tunți. Și ce să fac? Cum să fac? Trebuie să cadă așa, de sara. Uite așa. Așa, în picioare. Așa, deci, chiar dacă se deschide. La arunc să cadă așa. Da.
10 lei? Nu cred, dar nu mă gândeam că reușesc să-ți spun ce drept. Bani, lasă vrăjeala asta, că nu reușeai, dă-mi coace. Stai așa că am pregătit aici, am buzunarele. 10 lei, 20 are fratele vostru până acum. Da, e clar. Plecăm să ne tundem. Gata, mă, băieți, am ieșit de atunci, m-am pus, m-am prezat, m-am chelit. Mergem acasă să vedem ce mai facem astăzi. Stai, nu-l pun în cap, fă bată cu fes. Fes, tu știu, nu fac. Dar n-ai nimic în mână. Fă cu fes, dacă totul ai în mână. Fac aici pe zăpadă, a, și trebuie să cad așa? Da. Hai, că cum a pus somnul. Da. Vreau să vă zic ceva așa, adică vreau să văd dacă făceați și voi la fel. Făcerea pană să faci. Păi, dar deci când vin eu acasă și că sunt astea, cum ești? Ba, acum nu mai... Ia auzi. Ar face mișto, știi că filmez? Deci bun, ce voiam eu să vă zic. Eu când eram mai mic și ieșeam pe afară cu prietenii, când ningea, da, acum, făceam ceva de genul ăsta, oameni de zăpadă. Făceam un bulgăre mai mic și după îl dădeam așa toată strada. Până se lipea și se făcea unul mare. Să-mi ziceți și voi dacă făceați chestia asta sau încă mai faceți, poate unul dintre voi. Așa de sărbătoare, mă. Da, fac și eu un om de zăpadă. E, se vede, 15:20. Mai avem din ziua asta. Ce ai, mă, până de seară te terorizez. Mai avem, da. Băi, n-am refuzat nimic până acum, mai am 3 variante de refuz. Am câștigat 20 de lei, momentan stau bine. Și am... Băi, dar ce mai făceam de noi așa când eram mic eu, mă, frate? Făceai? Da, cum? Serios? Făceam în fața blocului, dar îl făceam mare, rău, să mor eu. Da, până la etajul 1 am făcut odată unul. După aia trebuie să mergem. Eram mulți. Trebuie să mergem încolo, l-am făcut așa puțin, că n-avem și foarte. Am mai de la mama, nu cu ce n-ați pun. Șchi Pinocchio. Cum să fac eu? Dă o gaură cu degetul. Sau cu un băț. Gata, mă, are și nas. Fă-i și ochi. De ce râzi? Nu, filmez că e mișto, n-are nicio treabă, nu... Chiar e mișto. Adică asta am în mână, da? Adică aș putea să fac dacă vrei. Nu, mă, nu, dar n-a... Acum am dat drum așa, mă, la filmare. Ai, încă e și fain. Asta are problemă. O, te alai? Bă, dar chiar e fain, să mor eu. Lasă, că uite ce-și fain. Îi cade, mă. Hai, cade. Hai, bine. Dacă? Ha, ha, chiar e și mișto, să mă rog. Ți-ți place? Da. O leacă mai mare era mișto. Da, dacă era prea mare, nu puteai să faci battleflip cu el. Fă battleflip cu el acum. Am, că e frumos. Fă battleflip cu el. Îți dai seama că o să strice, nu? Nu se știe. Da, l-ai făcut destul de compact. Tu încearcă. A, ce vrăjeal. Cu tot așa? Da. Filmează măcar din față de acolo. Hai. Dacă tot... Înțeles? S-a stricat. Ce n-ai mai făcut? Nu cred. Deci nu cred. Ca să fac un pic. Mă enerviat, măcar de la aruncam. Ce să fac cu ăsta, mă, frate? Bă, dar ce rău îmi pare. Să pun eu ca pe un refuz ăsta. Cum adică ca pe un refuz? Băi, ce la n-ai făcut zarul? Bă, a căzut fără să-i fac nimic. Nu i-am făcut nici n-am aruncat cu el. Dacă aruncam și-l puneam. Dacă aruncam și-l puneam, de unde știi? Păi bine, mai hai să facem altfel. Fac din nou altul, nu? Nu, fii atent. Îți dau 10 lei. Așa? Dar ai pierdut un refuz. Din 3. Înțelegi? Da, nu, de 10 lingua. Stai așa. Și acum ar veni mai am două, da? Da. Bine. Am câștigat eu la faza asta. Da, și, da. Și eu și tu. Las, că mai mult am câștigat eu, are băiatul 30 de lei, băieții. Aici. Băgăm aici la spate. Uitați-l aici și pe Pablo. Ce faci, Pablo? Zi ceva aici, hai.
Ochiosul lui tati. Mustăciosul. Hai să fac focanul. Fă bată, unde nu fac? Ei, la alegeri. L-am aruncat. Unde l-ai aruncat? Nu l-aveam în mână când ai zis. Ai, dar nu se pune, mă. Nu l-aveam în mână, frate. Băi, ce scuză a găsit. L-am aruncat imediat. N-am fost bine, mă. Ce am făcut? Bă, tu știi ce se era când era mix la brand, nu? Bă, se uita, da? Ceva e neregul cu bradul ăsta. Trebuie să bagi unul în altul. Stai, mă, că nu-i bine ceva, ești nebun. A, ăsta vine, mă, a? Păi nu-i bun, mă. Nu-i bine așa. Păi cum mă bag? Ce bagi ăla în vârf? Ce e așa greu? Bă, ești dus? Și cu ăsta ce fac, mă? Ăsta unde vine? De ăla? Da. La mijloc. Păi cum la mijloc, mă? Păi dacă îl scot pe ăsta, da? Ăsta, cum îl bag aici? Că nu are din asta. Atunci îl bagi pe la primul. Ăsta primul? Da. Păi, păi trebuie să-l desfaci, întinde alea. Așa, desfac. Bă, tu dai seama că trebuie să iau fiecare creangă din asta să o desfac? Ce mănânci? Bă, mă, ridic-te alea de acolo. Avea bomboane de anul trecut în el? Nu, mă. Dar ce dracu mănânci? Avea bomboane de acolo, nu-i pungă. Ah. Sistemul, dar nu prea l-ai făcut așa. N-am, trebuie să stai să faci fiecare creangă din asta. Da, păi dacă n-ai răbdare să faci fiecare din aia, fă battle flip cu el. Cu ce? Cu bradul. Ce am, ești bolnav? Fă battle flip cu bradul. Nu, mă, tată. Uite camera. Nu mai filma. Ai dat acum, aveam una pe el? Te-ai filmat tot timpul, aveam aici, sub asta. Bă, hai, bă, ce băuie. Și cum să fac cu tot ăsta? În casă, aici? Tu aici? Faci unde vrei tu. L-ai prins bine de jos, poate sare sub portocal. Da, mă, bă. Dar chiar că ne arunc așa mai des din cap. Nu sare mie sub portocal. Nu mai să strici camera, de să poate să-ți vină în cap tot, bradu. Bani, că fac aici, ce-o fi oameni. Mă, deja credeam că m-a dat tavan. N-a atingit tavanul. Eu știu. Poate sare dracu în televizor. Cumperi și televizor și braț și camere. Să fac aici, mă? Frică, mă. Afară, mă. Dar cine a fost aici azi, moșu? A venit moșul, băieții. A venit moșul de la electrica. Și aici. Ăsta nu știu ce. Deci trebuie să cadă așa. Da. A, nu cade. Da, dar s-ar putea să iasă ăsta. Dacă iese ăsta și cade așa... Tot se pune. Așa, e tat. Ok. Așa, tat. Ha. Nu! Fa, era prea tare să rămân, mă jur. Hai, mai fă o dată, mai fă o dată, hai, mai fă o dată. Cu tot, întreg? Da. Bă, dar cum a căzut, mă? A stricat bradul! Mă enervez, așa vreau! Uite, ia, stai! Stai și scot de aici! Vezi? Trebuie să stea toate astea patru în jos! Da, fă cu ăsta! Da, pune mâna și repară bradul, acum lasă vrăjeala! Fă battle flip cu el, poate să faci înapoi! Deci trebuie să cadă la fel, hai! Bă, îmi faci bradul, lasă-mă cu bă, ăsta! Mă, de râs! Nu mai fac, gata, lasă-mă că stric tot, stric și braț, stric
Mai vrei și coi să mă... Uitați-vă la asta, 3, 2, 1 și... Pac, frumos, elegant. Hap, hap, Alex acolo. Gata, am făcut puțină atmosferă la casă. Hai să mergem. Mergem la magazin. Trebuie să fac niște cumpărături, mi-a zis mama. Să iau câteva chestii. Iarna, frate, nu are niciun farmec, fără zăpadă. Deci nimic. Mie nu-mi place deloc dacă nu ninge. Uite ce frumos se vede afară. Uite ce frumos se vede. Uite. Da, vrei. Un vecin acolo care striga la cineva. Deci, mie îmi place iarna foarte, foarte mult, deși eu sunt născut vara, dar iarna îmi place cel mai mult. Bem un vin fiert, frumos, facem o tochitură de porc cu, cum îi zice, din asta zi, mă, cu pepene, la murat, nebunie, frumos. Uite lumea aici, cum face frumos, pârtie una alta. Da, cam atât. Îi dau camera lui Alex pentru că el astăzi trebuie să țină. Cu camera. Nu, refuz. Ca să cadă pe drept bilet. Nu, refuz. Ți-am zis, asta nu o fac nici dacă îmi dai bani. Pentru că dacă fac cu camera și o scăp și se strică, după aia ce fac? Nu mai fac vloguri. Nu știu ce ai tu de vrei să fac cu camera asta în continuu, pentru că și tura trecută mi-ai zis să fac cu camera. Și cu camera chiar nu fac asta, chiar nu o fac, nu pot. Păi asta înseamnă că înseamnă mai ai drept la un singur refuz. Mai am un singur refuz, ok? Da. Bun, ia camera. Băi, stai, cu cine vorbești? Băi, bada. Cu cine vorbești? Mama. Da. Fă bata, fiu. Ori cu telefonul, ori cu sacoșa. Acum vin, bine. Uh-huh. Da, am luat. Bine. Deci faci Battleflip ori cu telefonul, ori cu sacoșa. Ai de ales. Te-am prins cu două obiecte, mă, de data asta e ultima oară cu nemici, când aveam. Cât mai am de refuzat? Mai e una de refuzat, atât. Refuz cu telefonul. Nu fac, cu telefonul nu fac, mi-e frică. Pentru că dintr-o chestie din asta pot să dau, nu știu, 6-7 milioane cât o fi un display la iPhone 7 Plus. Și aici ce zic? Și nu vreau să fac asta. Așa că aici... Lasă că ne uităm după aia, s-ar putea să mai facem un drum la profi, băieții. Hai. Și cum trebuie să cad așa? Trebuie să cad așa. Să vadă și... De fapt nu trebuie să vadă nimic, pur și simplu trebuie să facem. Pâinea. Fai, s-a spart ăsta de mazări. Iar De ce mi-ai luat? Am luat mazări și ouă, mi-a zis. Păi și ouă? Și ouăle s-au spart. Ba, nu s-au spart. Da, mă. Nu sparte, mă, iar. Cum nu-s, mă, uite. Nu atâta. Uite, mă, frate, și ăsta, și uite mazări aici. Da, bine. Băga mea. Care am rămas cu pâine. Acum hai înapoi să iau din nou. Cum mă face pe mine un video să cheltui bani, dar asta bă, e. Bă, eu nu-ți dau bani dacă pui? Da, da? Bine, ce prost ești, că ai pus-o. Ce prost. Nu contează ce ți-a spart, dar s-a pus. Bă, ce prost ești, bă, gamea. Uitam, jur că uitam. Vai, ce prost. Ce prost ești. Bă, nu puteam să tac, să mor eu. Că plasa s-a pus în picioare. Da. Plasa s-a pus în picioare, chiar dacă s-a spart. Așa, mă, tată, mă, cât am, bă? 40 de lei? Băga! Hai să arunc astea, stai să le pun uite aici. Fa. Hai la magazin, înapoi. Fa, ce țeapă mi-am luat. Ok, cam asta a fost clipul, partea a doua din Battleship Challenge, o zi întreagă cu diferite obiecte, am și stricat chestii, dar am făcut și niște bani. Apăsați acolo butonul într-un număr cât mai mare, să strângem cât mai multe like-uri. La prima parte am făcut un milion și ceva de vizualizări și peste 40.000 de like-uri. Haideți să întrecem recordul la prima parte, să facem 50.000 de like-uri la partea a doua. Urmăriți-mă pe Instagram la Marius Bogdan, dați un share clipului, dați-mi un follow pe Instagram la Marius Bogdan. Sărbători fericite, la mulți ani tuturor. Petreceți cu prietenii, cu familia. Mâncați ceva, o grătar, o tochitură. Beți un pahar de vin, voi un pahar de suc, o șampanie mai mică de copii.
Duceți-vă cu pruul, colindu, cu chestii de genul ăsta. Faceți oameni de zăpadă. Faceți oameni de zăpadă, dați-vă cu sania, faceți chestii din astea pentru că iarna e frumoasă și trăiți-vă copilăria. Mai lăsați capatoarele, telefoanele și chestii de genul ăsta. Bineînțeles, dar mai urmăriți și pe mine acolo din când în când așa, da? V-am lăsat. Pa. We'll be right back.